Bă, nu are, hai! Eu plimb acolo pe dealul la cel mai repede. Hai, mărule! Bă, mâncă colivă de rață! Hai, uite, spui Bă, pe să vedem mâncă la tine! Hai! Ia, ce... Hai, bă! Hai, mor până jos! Hai, bă, că nu stau după tine, că am mâncat. Hai, bă, gaz! GPL! GPL! Uite ce vedete sunt ei. Ia Sania, bă, ia Sania. Da, ce Radule, crezi că ajung până acolo? Hai, moșule, urcă ea. Ia altele, mă, până. Vedete. Și voi, vedetele. Să vedeți ce cad acum. Hai, vedetele și-a dus ăla. Bă, chiar m-am uit de aproape, bă, că aici nu se vede nimic. Hai, bă! Ia să descarci jos. Stai că se vede nașul. Vezi tu? Sania, Sania! Ăla, ai mânuși? Ai mânuși? Vino să filmez. Vino să filmez. Ia fi atent, da. Vorbim din proprie experiență, ce dragul să plec așa și tu la ascultare. Și cum mă duceam acum? Hai, vino, Vela. Vino să ții. Unde sunt? Hai, de Ia acolo. uraș. Ce dragul să vezi tu pe oraș? Ia lasă-mă. Unde e? Unde? Păcate vine peste mine. Uită-te sus. Mă uit la Andrei. Hai, GPL! Ia iurea până te stimă. Vezi? S-a dat ochelari. Nu văd nimic. Hai că acum văd. Bolțan! Hai, Radule, mișcă-te odată! Drumul la spate, mă rusei. Vino cu al, băi. Mă rusei? Ha? Mă rusei, bă? Aaa, nu mai da! Bă, bagă-ți alea în pantaloni. Tu. Hai, stai cu la ciotul, stai să mă urcă mai sus. Ține pe un pic, nu știu. Ce mă rusei să-mi bag? Radule, te miști? Dă-i, băcule! Bă, colegă, te aștept! Bă, poți să filmezi acum. Filmează tu, Veru. Băi, eu filmez dacă ăsta nu se detrag odată. Hai, Da, Veru, mă, nu știu. ia-le pe aici. Mergi? Mergi, mare. Dai, mă, dai! Îl iau? Ce te-ai spus, Coco? Coco! Da, să vedem acum. Că n-au de să gaza greu. Bă, Marcule! Bă, uite-te una! Faceți-mi cu mâna! Lasă, filmează sus. Ce faci, Coco? O întrebare, cum vă simțiți după această experiență? Hai, uite, ață cu Bă, să-și mie! Ăla și erau raci. Băi, Bă, bă, și înghiță mâna de tot. Îți iei și față asta. Stai, bagă aici. Pe bruchez. Hai, bagă în asta. Bagă și tu, ai că n-am... Bă, asta nu mai simt, bă. Nu mai simt. Lasă-mă! Nu, lasă-mă!
Gabi! Gabi! Iar! Băi, Vero! Filmează acolo. Ia! Filmează acolo. Să mă faci omul, dar Aia e pătura lui mamaie, te sparge, auraș! stai să urcă filmare. Hai, Coco, să te văd! După aia mi-a trebuit și mie. Nu știu cum să spun, dar am un șervețel plin cu mucozități în buzunarul ăla. Arată ca mănușile. Beda! Salupță! Lasă că mai merge, bă, Coco. Cum dracu să ți-l arunce, mă, că-l ia vântul, tu gândești? Mă filmajul? Da, Radule, te filmai. Vezi că s-a dus să se rupă? Și ce de acolo? Mândrește-te, hai, Radule, mândrește-te. Să vedem. Lasă redare, Ia-o. mâna, după poveste nu știu, ai de să. Stai că eu sunt